Acum încerc să-mi schimb față să stop. Să fac o sursă, să o anulez și să bag pe asta. Aha. Ia să-i dau un start. Ia uitați-vă, mă, m-a făcut femeie. Uitați-vă, m-a făcut femeie. Alo? Ia uitați-mă, m-a făcut femeie. Ce părere ai? A? Și asta e prin live? Îți dai seama dacă pui decât video, că ți-l face și mai tare și mai realistic. Dar și așa e prea realistic, îți dai seama, uite, mă văd cu telefonul aici. A? Ce părere? Ia uite. Ia uite. Îți place noua mea față? Ce dinți am? What the fuck? What the fuck, eu uite. Băi, ești nebun. Băi, ești nebun, mă? Ce-au făcut ăștia, frate?